Bună seara, ziua noapte, mă vei la canalul meu. Stați puțin că am uitat să fac ceva. Gata. Deci, azi jucăm Slendrina Must Die. Adică Slendrina trebuie să moară. Bă, deci în ăsta avem arme și putem să o omorâm. Bă, în sfârșit, bă, un joc în care nu mai trebuie să mai fugim. De asta că ne omoară. Acum noi o omorâm. Și acum The House. Bun, și acum hai să intrăm. Și dacă vă place, dați like. Aveți 5 secunde să dați like. 5, 4, 3, 2, 1. Ați da like. Hât! Și m-am jucat un pic înainte să văd asta. Bă, da, e cam... Nu e deloc tare. Și felul în care se deschid ușile... felul în care se deschid ușile și ce sunet face mi-aduce aminte de ăla, de Horror Games. Chiar mi-aduce aminte de ăla. Deci ăsta e la fel ca Slenderman, trebuie să colectez 8 pagini. Dar de data asta trebuie să facem ceva, desen. Și dacă vine aia, o omorâm. Îi dăm în gură. Hai să vedem. Ia stai, bă. Yo, uite, bă, cum a pus-o ăștia. Hâț. Bă, da, aia n-a venit deloc. Mă plimb așa ca prostul și aia n-a venit deloc. Uite-o, bun, hai că-i dăm. Hâț. Am omorât-o. Ups, scuze, mi-a scăpat degetul. Și acum mi-a scăpat degetul pe buton. Bă, hai mă, dă-i aici, deschide ușa. Bun, perfect. Bă, dar așa satisfacția am când trag în ea. Sau în asta, ce e ea? Bă, deci în toate jocurile astea Slendrina, numai ea m-a omorât pe mine. Acum eu o omor pe ea. Și de asta am așa satisfacție când trag în ea. Bă, zici că sunt un țăran care dă nevastă sau așa am satisfacție. Bă, asta cred că sunt arme pentru pistol, ăsta amuniție. Arme auzi. Bun, cred că v-a speriat. Bă, nu, hai să vedem. Ui, bă. Uite, bă, o cheie. Bă, ia, bă, cheia. În sfârșit. Am înțeles, e capăt mort. Și ăsta o să fie ultimul video pe care îl postez. Ioi, bă, ce-am găsit? Ce-i mă asta, bă? Deci că e sabie din ceva, din metin. Metin. Păi să vezi ce-i dau cu asta. O, tai cu sabie. Bă, că tot am avut cheia. Hai să vedem. Opa, încă o cheie. Deci în jocul ăsta trebuie să fii atent absolut peste tot. Trebuie să te uiți chiar și în WC-ul. Pentru că și acolo poate să fie ceva. Ioto, stai că îi dau cu sabia. Ia, mă!
Ia! Mori! Da, e bine. Bine, recunosc, m-am jucat un pic mai mult asta înainte să... Și știu unde sunt primele foi. Adică mai trebuie să fie o foaie pe aici. Mai pe aici. A, uite, fix aici. Stai. Mersi. Ce vii, mă, bă! Adică și după ce moare, eu tot îi dau. Eu îi dau, bă! Cred că v-am speriat. Vă mai sper eu odată. Bă, da, pe aici am fost cumva? N-am fost, bă, ia uite, bă, ce era să ratăm, bă. A. Pentru ce? Bă, tu mă atași pe la spate! Să-ți fie rușine! Să-ți fie rușine! Rușine! Hai să vedem. Bun, atunci am luat o cheie și mergem pe aici. M-am speriat. Bă, ce m-am speriat, bă. Hai să vedem. De aici eu nu mai știu nimic. Așa că s-ar putea să fie pe unde, pe oriunde. Foile alea. Hopa. Hopa! 5 din 8 pagini. A, uite. Bă, deci m-am jucat și un pic ăsta. Bă, deci m-a atacat o dată pe la spate, nu mă așteptam. Bă, și m-a speriat era să scap telefon. Adică, da. Merge să îi fac ceva, nu? Atunci dă-l. Bă, ce îmi place sabia asta. Mai fi și pe aici ceva? Nu, e bine. Cine e, bă? Bă! Și dacă trag în ea, ce se întâmplă? Nimic, am înțeles. Ioi, bă, ce mers are asta, bă, voi vedeți. Tu ce faci, bă? Hâț! N-am vrut să o împușc, mi-a scăpat degetul pe buton. Scuze. Scuze că te-am omorât, n-am vrut. Bă, cu oglinda ta, bă. Nu mai avem oglindă. Mă uiți, bă, și după wc și peste wc și în wc. Acum. Bă, stai că am mai fost pe aici. Invers am luat-o. Bă, de ce peretele ăsta așa mai altfel? Bă, nu știu. Adică vedeți și voi că era peretele mai altfel. E diferit, trebuie să moară. Am înțeles, de asta era.
Bă, dar nu mai muniție. Am înțeles. Și aici? Am înțeles. Bă, tu ce faci, bă? Stop, bă, cum mă omoară asta, bă. Era să mă omoare. Ia, mă, ia de aici. Bun, hai să vedem. Asta am controlat. Îmi trebuie ceva să deschid dulapul. Dar las că mai sunt camere. Sper. Ia uite, bă. Ioi, bă. Hopa, ce avem aici? Ce faci, mă, mă atași pe la spate? Ia uite, bă, ce face, bă. Nu m-a atacat niciodată. Stai că-i trag și câteva gloanțe. Îmi vid așa. Așa, gata. Ca să fim siguri și de asta. Bă, dar pentru ce-s gloanțele astea? Rămăsese gaura în podea de la gloanțe și m-am speriat de ele. Nu știu, dar mă simt ca în CSGO acum. A. Bă, nu e nimic pe... Am înțeles, e capcană. Tu nu mă ademeni în capcană. Stai că-i dau și cu sabia. Cu sabia. Perfect. Bă, dar nu e nimic aici. Am înțeles. Opa! Ce faci, bă? Stai că a murit. M-a omorât, bă. A, m-a dat de la capăt, am înțeles, dar m-a dat cu ușile închise sau... A, trebuie să iau tot jocul de la capăt. Am înțeles. Bă, revin când ajung acum. Gata, bă. Am ajuns unde eram. Am ajuns de unde am plecat. Și acum hai 6 foi. Mamă, bă, dar apare asta, bă. Așa, bă. Hai că mai am un pic și termin jocul. Încă un pic. Nu, bă, deschide ușa. Aici o fi ceva? Nu mai e nimic. A, uite, mai e și asta aici. 7 foi. Mam! Bă, deci chiar... În sfârșit. Nu, hai să vedem. Mai e și aici. Aha, aici. Înțeles, aici nu merge. Așa, bun, hai să vedem. Mă disper.
Deci mă disperă. În sfârșit. Stai acolo. Ia uite bă cât timp am pierdut eu că am murit acolo, bă. Asta e. Ce să mai și faci? Invers. Încolo, mă, încolo, bă. Și aici mi se pare... Bă, da, am înțeles. Trebuie să găsesc de undeva ranga aia. Știu că era și o rangă. Nu era, mă, nicio rangă pe nicăieri. A, ba da, uite, mă. Am înțeles. Bă, era o rangă undeva. Hop, aici n-am deschis. Ia uite, bă. Nu găsesc acum ranga aia, bă. Bă, o fi cumva aici? Nu. Da, momentul ăla când intră cineva peste tine. A, bă, aici era ultima fișă. A, oricum, cam ăsta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, dați like, dacă nu, dați like. Noapte bună, pa!